Ce plantă este aceasta? Aceasta este o floare de bananier. Ce plantă este aceasta? Aceasta este Conophytum vanzilii. Seamănă puțin cu niște buze strânse. Ce plantă este aceasta? Acesta este ghimbirul de șampon. Seva sa poate fi folosită ca șampon. Ce plantă este aceasta? Aceasta este Rafflesia arnoldi. Aceasta este cea mai mare floare din lume. Ce plantă este aceasta? Aceasta este Titan arum. Emană un miros asemănător unui trup în descompunere. Ce plantă este aceasta? Aceasta este o plantă ulcior. Cele mai mari pot înghiți un șoarece. Ce plantă este aceasta? Aceasta este rabarbăr uriaș. Poate crește foarte înalt. Ce plantă este aceasta? Aceasta este regina anzilor. Înflorește o singură dată la 100 de ani. Ce plantă este aceasta? Aceasta este Monstera deliciosa. Ce plantă este aceasta? Aceasta este capcana lui Venus. Capturează insecte. Ce plantă este aceasta? Aceasta este castravetele care stropește. Își aruncă semințele ca un spray când este atins. Ce plantă este aceasta? Aceasta este un baobab. Poate trăi până la 5.000 de ani. Ce plantă este aceasta? Aceasta este mărul stelat. Ce plantă este aceasta? Aceasta este sapota neagră, cunoscută ca fructul budincă de ciocolată. Ce plantă este aceasta? Aceasta este achebia cu 5 frunze. Ce plantă este aceasta? Aceasta este cartoful dulce. Ce plantă este aceasta? Aceasta este topinamburul, cunoscut și ca anghinarea de Ierusalim. Ce plantă este aceasta? Acesta este tamarindul dulce.